Lucrez în prezent cu solicitanți de azil, în mod special, și cu refugiați, dar da, în mod special cu solicitanți, și sunt psiholog la Fundația ICAR, respectiv lucrez în centrul de cazare și primire pentru solicitanți de azil al Ministerului de Interne, cu care, practic, suntem într-un fel de colaborare. Avem biroul, deci avem un sediu chiar în centru, cum ziceam, deci suntem acolo, una dintre camere, pe coridorul cu ei este Fundația ICAR. Cel mai des vin pentru că avem pus pe intrări, pe uși, peste tot serviciile care le oferim și aud de partea medicală și asta de obicei este cel mai repede și cel mai ușor de conștientizat că ai o nevoie medicală și atunci vin la medic. Cu mulți ăsta e primul contact și, de exemplu, sunt și eu acolo sau Anca sau psiholog și atunci, pe lângă medicale, punem și alte întrebări, facem programări pentru altcândva, pentru pregătire pentru interviu psihologică sau pentru consiliere sau pentru orice alte lucruri. Cred că asta e o variantă. Mai sunt recomandați de la alte asociații, de la IDROM sau de la JRS sau de la CNRR, care știu că noi oferim servicii medicale și psihologice și vin și așa, pur și simplu vin și bat la ușă, am auzit de voi. Vin prin centru acolo, deci eu mai merg și colegii mei, mai mergem și pe coridoare, când mai vedem oameni noi pe care nu știm, batem la ușă, le zicem, uitați cine suntem, ce facem, dacă aveți nevoie suntem aici. Sau la țigară afară, eu mai fac asta. Acolo cu băieții și mă văd că vorbesc cu cineva și mă întreabă, cei care nu ne știu, mă mai întreabă una alta și atunci au și alții întrebări. Când văd că ăsta știe ceva, e ceva, cine e? Și atunci intrăm în vorbă și zicem, uite, din nou, serviciile, ce putem face, vrei să vorbim, vii, continuăm. Vorbim și cu medicul de la centru, că și centru are un medical al Ministerului de Interne, cu care vorbim, trimitem oamenii într-o parte în alta. Și da, chiar, de multe ori vin oamenii la noi, la psihologii, pentru un raport, de exemplu, pentru evaluare, trimiși de către angajați de la IGI, că sunt diferite nevoi, că vor pentru ajutor la ceva, sau de la medicul de jos care zice merge sus ca un psiholog, sau, da, am uitat să zic, și IGI ne mai trimit oameni, pur și simplu. Vorbim, colaborăm cu ei între noi și cu cei de acolo. Cealaltă asociații nu au în centru genul ăsta de specialiști, se ocupă pe alte părți mai multe și nu prea avem ce să mai vorbim pe legal, deci asta e mai puțin de noastră, cu cei de la CNRR, care mai schimbăm informații așa să... Când urmărim un caz, managementul caz, România e văzută ca o țară de tranzit în mod special și tratată ca atare, pentru că majoritatea vor să ajungă în alte părți, mare majoritate, în Germania, în vest, în fine, motive simple de înțeles, de bani, de condiții, de șansă, zic ei. În sensul strict psihologic, acum pot să spun că asta le schimbă și normal motivația de a intra într-o relație cu tine în consiliere, motiv pentru care am puține cazuri și am în care pot să urez de psihoterapie. De un demers pe termen lung. De demers pe termen lung, cu o frecvență, cu tot și regularitate. Cu mai mulți pot vorbi de consiliere psihologică, cu și mai mulți pot vorbi despre intervenție de urgență, de pe loc, mai degrabă de un fel de prim ajutor psihologic, da, de comforting, nu vine acum în română, că e ok, suntem în siguranță, bine, ce nevoie, stai un pic, hai să respirăm. Dar, în mod firesc, dacă m-aș gândi că vreau să merg altundeva să trăiesc, nu știu cât aș investi într-o relație terapeutică cu cineva, cu un psiholog. Aici e o provocare, de exemplu, cum fac, practic, omul să fie interesat, să se deschidă, să vrea să vină, să conștientizeze nevoia, și asta e o treabă. Asta e o altă provocare. Dacă la noi, încă aici, în România, multă lume crede că merge la psiholog dacă ești nebun, mergând mai spre est, este și mai accentată impresia asta, nu la toată lumea normal, nu generalizăm, dar este și mai stigmatizată persoana care ar merge la psiholog sau așa. Și aici e o problemă, o provocare, cum ne prezentăm, cum punem problemă. Eu vorbesc despre... Ai nevoie așa să vorbești un pic despre emoțiile tale, despre gânduri, în sensul ăsta, în fine, și alte variante. Provocări, asta direct de partea psihologică, altfel este și prin natura proiectelor. Asta știe toată lumea, sunt o fel de chestii care trebuie semnate, birocrația, care este un pic cam multă și ne ia și în timp. Apare un traducător, clar se schimbă foarte multe. Deci aici este o provocare constantă și continuă cu traducătorii, cum gestionezi lucrurile sensibile, cum
te asiguri și n-ai cum că se transmite exact ceea ce vrei, cum să preiau nuanțele, ce faci cu traducătorii când ei se traumatizează vicariant, sau prin influență. Uneori direct se intră în chestii foarte dure și în care deci trebuie să fii, nu știu, zic, într-o priză și într-un loc în care în alte contexte ajungi în luni de zile, poate ajungi foarte repede în niște zone foarte sensibile și asta mi se pare provocator ca psihologul, pentru cum gestionezi, cum faci, cum le conții lucrurile astea și cum lucrezi cu omul propriu-zis, mai ales dacă știi că e posibil să fie singura întâlnire, ceea ce este foarte frustrant, dar trebuie să știi că e posibil asta, ori că pleacă, ori că nu vor mai veni. Competențe, aș zice că pe lângă lucrurile de bază care trebuie știute despre consiliere, terapie, deci ar fi important în cazul ăsta niște formare sau cursuri pe ce înseamnă tot ce înseamnă traumatologie, să știu că e doar termenul medical mai bine, și pe intervențiile de urgență, deci scurte, de, cum ai zis tu, prim ajutor psihologic, dacă poți vorbi. Astea sunt clar, am văzut eu lucrând, fiind am mai lucrat și în trecut cu persoane care au nevoie de genul de asistență, dar sunt foarte importante și să mobiliza repede, mult și pentru asta trebuie genul ăsta de competențe psihologice. Umanismul, nu știu cum zici, căldura și asigurarea faptului că ești prezent acolo și cu adevărat acolo pentru omul ăsta sunt nici nu știu cuvântul, cruciale. Deci înainte, după mine, de orice competență, de orice tehnici ai putea crede că poți folosi din orice școală terapeutică, atitudinea asta și merge pentru oricine, nu doar pentru psihologi, de disponibilitate, nu numai de timp, ci și emoțională, să vorbești cu omul, să-i te uiți în ochi, să simtă că e siguranță și că e ok acum și că poate să aibă încredere, chiar dacă nu urmează să te legi de nu știu câte ori, știu că este foarte, foarte important asta. Deci căldura, umanismul, pare simplu și clișeu așa, dar e realmente înainte de orice altceva. Orice profesionalism ulterior, oricât de bun ai fi, dacă nu aborzi așa, nu se va întâmpla nimic. Nu vei avea încredere, nu vei oferi încredere și nu vor veni, pentru că sunt oameni care n-au pe totală bună dreptate, nu au încredere în nimeni, nu știu cu cine vorbesc, nu știu cine ești. A te pune un pic în locul lor, a-ți imagina, nu avem să știm, dar ți-a imagina un pic ce ar putea însemna să pleci de 3 ani din țara ta și să umbli, să tot speri, prin tiruri, prin bărci, prin ce-o fi. Cred că ajută un pic la o pornire a empatiei, să zic. Atitudine empatică, clar, despre, cum să zic, o viziune armonică asupra raselor, religiilor, că nu mai trebuie zis, că e clar că n-ai cum să lucrezi în așa un context dacă ești islamofob sau dacă ai să meargă, pentru că sunt în momentul ăsta între... Deci atitudini de respect pentru diversitate, de acceptare a diferențelor? Acceptare clară a diferențelor și aici o atitudine de pregătire pentru anumite aspecte care chiar vor fi diferite și atenție cu ele. Și trebuie o atitudine să fii și pregătit și deschis și atent și precaut cu anumite chestii care pot să fie, să insulte sau să jignească. Asta apropo poate și de a dezvolta niște competențe pe comunicare interculturală, nu? Da, clar. Competența n-ar strica, sigur, un curs, să zic, de genul ăsta, un training, o lectură, ceva. Sunt o grămadă de documente care spun, de cărți, articole care spun ce să nu faci când mergi în Japonia sau ce să nu faci când vorbești cu cineva care aparține unei alte culturi, religii. Da, foarte important asta, sigur, dacă încalci asta, din nou nu mai poți discuta pe urmă de încredere și nici, pentru că aș zice că, în primul rând, e interesul real față de oameni pe care l-am, în general, interesul pentru cauze. Nu știu, zic, eu nu am ajuns aici lucrând, căutându-mi un job oarecare, ci pentru că mă interesează și e o cauză mai vechi, de mai mult timp prezentă în viața mea, așa că ăsta cred că e un punct foarte, că sunt multimotivat, dacă vrei, știi? Deci, pe lângă partea psihologică în sine care mă interesează, este și partea politică, dacă vrei, care mă interesează. Așa, punctul foarte, nu știu, zic, cred că am
și o capacitate de empatie, și un nivel de inteligență cât să pot să înțeleg, am și o sensibilitate culturală și niște cunoștințe în direcția asta, cu mențiunea că îmi doresc din tot sufletul ca noi toți să nu fie nevoie de asta, sau să nu fie cauzele războiului, lumea să circule, să vină cât vrea din orice fel de nevoie și nici cred că oricine, dacă ar fi după mine, desigur, dar nici n-am discutat despre refugiu și statut și așa. Dar dacă totuși asta continuă și asta se întâmplă momentan, aș sfătui să se intereseze puțin de părțile astea, întâi politico, istorico, culturale. Mi se pare foarte important să știi niște lucruri și nu atât pentru a nu insulta pe oameni de alte culturi, ca chestiile alea chiar le poți înțelege repede și ușor, că nu sunt chiar așa mari, să fii înțelegând de diferențe culturale, nu e chiar așa în final. Dar sunt unele. Și pur și simplu pentru a înțelege mai mult fenomenul din spate și ce se întâmplă, acum nu cine, ce face Rusia și America, nu în sensul ăsta mă refer, ci despre ei, despre zonă. Și interesele astea contează. Cred că e important să știi ce cu petrolul în Kurdistanul irachian, de ce istoria teritoriilor respective un pic. Da, cred că n-ar fi rău înainte, puțin așa, ca să nu zic că asta ajută mult în relația directă, când omul te vede că știi ceva despre Pakistan și că nu ești așa, și despre regimuri și eventual despre persecutorii lui chiar direct, e cu totul altfel, știi, zicea, uite, cineva, și eu la fel, când merg așa am o problemă, îmi place să văd dacă persoana știe ceva, alt credit îi dau direct. Asta mi se pare foarte important, mai ales dacă sunt, de fapt, orice psiholog sau altceva, să înțeleagă că sunt niște lucruri un pic speciale și merită o atenție pentru cunoașterea lor. Sfat. Și aș zice să nu se bage la vârste prea mici în ceea ce ar presupune chiar terapie sau consiliere cu cazuri foarte grave, foarte grele. Asta nu sfat general, pentru că te poți depăși, poate că n-ai resursele să gestionezi tu emoțiile care vin, sau să se bage la vârstă, dar să aibă supervizare, să fie oameni care susțin, să știe tehnici de auto-eliberare de chestii, adică să nu se încarce cu problemele celor pe care îi întâlnește. Asta mi se pare foarte important, pentru că altfel scurt timp devii inutil. Orice activitate și acțiune care iar pune în contact direct cu solicitanți de azil și mai ales cu cei poate din situații mai problematice, cred că ar fi foarte bine că îți dai seama exact dacă poți, dacă nu, dacă vrei, dacă nu. Asta clar ar fi și nu neapărat direct în nu știu ce treabă, ci un contact, sigur, informare, însoțire, sigur. De genul ăsta de ajutor foarte punctual și foarte important. Da, clar, voluntariat, cât de mult și e nevoie. Deci mesajul nostru este voluntariat și practică. Da, greu. Bine, mulțumesc mult pentru interviu, Bogdan.